Și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să facem un fel de pack opening, adică eu în ultimele zile nu m-am mai jucat, în aproximativ o zi, două, deoarece am deblocat niște din Battle Pass, niște star point-uri. Vedeți? Și poate ne pică ceva. O să vedeți acolo dacă o să ne pice sau nu. Și înainte să începem episodul, vreau ca voi să apăsați butonul de like și să dați pe butonul de subscribe, m-a ajutat foarte mult. Și să scrieți în comentarii dacă v-a plăcut videoclip. Bun, hai să începem cu primul. Ia să vedem. Super Rare. Nu pică nimic. Să-l corectăm, să-l luăm mai repede pe grif. Hai să vedem. 10. Super Rare. Nu prea mi-a picat, nu știu cine știe ce. Așa, păi să mai dăm și niște meciuri. Să-i mai upgradăm. Poate reușim să ajungem la 20 de trofee, cum ar fi. Să dăm și noi câteva meciuri. Dacă câștigăm acest meci pentru YouTube ar fi fain. S-am venit. Hai să facem. Dă-mă aici, vino. E frică, vedeți? E frică. E frică, băieți, vedeți? N-are curaj să se pună. O facem, hai. Să vedem. Ne face el pe noi sau? Hai! Trebuie să te facem pentru YouTube! Hai! Hai să încercăm să distrugem! Fuge! Nici să murim, nu vreau să murim! Acest meci, măcar de o trofee. Mai dăm 2-3 meciuri de showdown și vreau să jucăm și la niște moduri de joc. Mape sau cum vreți voi să le numiți. O să le jucăm imediat. Și o să mai urmeze în zilele astea cu un episod cu eventul. Că o să se bage mâine parcă. Sau câteva zile, nu știu exact, o să ne uităm. Un event de box, nu de box, de boss. Să lăsăm în pace pe Edgar. În pace acum. Să nu uitați cum fuge Edgar. Hai să ce, să câștigăm aici. Hai să începem cu el. Iar omul meu e AFK. Lasă-mă în pace, te rog, Leo. Nu știu să joc prea bine cu Tara, trebuie să învăț să joc. Ia să facem timp cu el. Că la 7000 de trofei nu-ți dă ceva mare. Nu dai bine.
jucat zi de boss fight, da? O 14 ore, nu pe mâine. Hai să ne jucăm un gem. Sună interesant, chiar foarte interesant. Ia de câte minute? De 5 minute deja, ce repede timpul, băieți. Stați puțin să ascult și ăsta. Se ascunde singur, lăsați. Mă spune să fac un pic, să vedem și să dă. GG pentru 3 meci acesta. Au 13 deja. Câștigat e meciul. Să ne dăm la showdown. Dar acum de data asta cu el. Păminte. Hai, păminte. Răspunde-l cum vedeți. Nu știu. Am și câștigat meciul. Hai să vă spun că să văzut încă un episod. Deoarece nu prea m-am mai jucat zilele astea, o să fac un episod cu FC Mobile. Nu bine, îmi cam atât a fost cu episodul nostru de astăzi, ne vedem data viitoare. Pa, pa!